Nu o să predic în seara aceasta, așa că nu vă speriați. O să am doar un gând de vreo 40 de minute pentru dumneavoastră. Vreau să citesc doar două versete din Evanghelia după Matei, capitolul 2, versete ce sunt convins că le cunoașteți, de la versetul 2 și 3. Și au întrebat, unde este împăratul de curând născut al iudeilor? Fiindcă i-am văzut steaua răsărit și am venit să ne închinăm lui. Când a auzit împăratul lor lucrul acesta, s-a tulburat mult și tot Ierusalimul s-a tulburat împreună cu el. Amin. De când n-am mai fost pe la dumneavoastră, v-ați modificat pe aici amvonul în așa fel încât să nu mai văd ceasul și probabil este pus strategic, nu știu cine a fost cu ideea asta, dar a avut o idee bună din punct de vedere al celor care stau aici, din punct de vedere al celor care stau în bancă, nu știu. Îmi arătați așa că trebuie să termin, că eu nu văd ceasul. Mă gândeam că uneori suntem ca și copiii mici, noi ca oameni mari. Deși Domnul Iisus ne spune să ne facem asemenea lor, luăm uneori ce este rău de la ei, nu lucrurile bune. Și ce vreau să spun cu lucrul acesta? Să luați un copil și să-i spui nu fă aia și parcă intenționat se duce și face exact același lucru. Să iei un copil de câțiva ani, să te uiți la el și zici uite aici o priză, 2,20, acolo e aici un cui, îl bagi în priză, te curentezi, ți se ridică părul în cap, mori, noi te îngropăm și o să facem altul. Poftim cuiul și bagă-l în priză. Credeți că o să pună mâna pe cui? Vă garantez că nu. Se va uita așa la tine speriat și întinzi cuiul și nu-l ia. Uneori când Dumnezeu ne spune să facem unele lucruri, noi nu le facem și ne spune să nu facem și le facem. În seara aceasta vreau să medităm împreună asupra următorului aspect. Cum să avem sărbătoarea Crăciunului, cum să avem o sărbătoare ratată. Pentru că de atâtea ori am auzit cum să nu avem. În seara aceasta vreau să vă spun două lucruri. Cum să aveți o sărbătoare ratată. Că poate o să faceți invers și nu o să aveți o sărbătoare ratată. Și cu siguranță v-ați gândit, e clar, este simplu să ai o sărbătoare ratată. Nu-L cauți pe Iisus și ai o sărbătoare ratată. Acum de la bun început vreau să vă spun următorul lucru. În viață, oamenii își dau cu părerea cu diferite la multe lucruri și spun că asta e bine, asta e rău, asta e adevăr, asta nu e adevăr, asta e minciună, asta nu este minciună. Dar oamenii își dau cu părerea doar și presupun ei. Noi ca etalon avem Scriptura și cuvântul lui Dumnezeu ne spune dacă avem o sărbătoare cum trebuie sau dacă avem una ratată. Pentru că din punct de vedere omenesc, a avea o sărbătoare fericită înseamnă să-ți ajungă cârnață din România, să-ți ajungă, nu știu ce să-ți mai ajungă, să-ți ajungă cozonacii, să-ți ajungă băutura și dacă se poate să mai rămâi și cu ceva bani pe urmă. Și asta înseamnă că ai avut sărbători extraordinare din punct de vedere omenesc. Din punct de vedere al lui Dumnezeu nu stau chiar așa lucrurile. Și El spune, pentru mine a avea o sărbătoare nu înseamnă să-ți faci 7 feluri de mâncare în loc de 5. Să bei suc mai scump sau mai mult ca de obicei. Să mergi pe la alții mai mult ca de obicei. Deși nu sunt rele toate lucrurile acestea. Dar spune, pentru mine nu asta e esența. Pe Dumnezeu îl interesează altceva. Și este clar, de la bun început a avea o sărbătoare ratată este să nu te intereseze nici cum de Iisus, să te intereseze de tot felul de alte lucruri, să ai liber de la serviciu, să mergi pe la să fii musafir, să faci pe musafirul, dacă se poate cât mai puțin pe gazda și o grămadă de lucruri de genul acesta. Sunt categoria de oameni care nu îl interesează nici cum de Domnul. Adică noi suntem creștini și l-avem și pe Domnul Iisus inclus prin sărbătoarea noastră. Dar ca și creștin, ca om care te numești copil al lui Dumnezeu, poți să ai o sărbătoare ratată căutându-L pe Hristos dintr-o motivație greșită. Și Irod l-a căutat pe Domnul Iisus, nu doar magii. Și s-a gândit și era preocupat de Domnul Iisus, aproape că mai tare ca și magii. Când a auzit deja, el s-a tulburat și Hristos a devenit preocuparea lui numărul 1 din acel moment. Mai mult decât și-ar fi dorit magii să-L găsească pe Hristos Domnul, și-a dorit și Irod să-L găsească. Și a zis, unde e? Că vreau să-L tranșez. Dacă căuta pe Hristos dintr-o motivație greșită și dacă vă veți uita în Scriptură, de-a lungul vieții, Domnul Iisus a fost căutat de oameni, dar au fost căutat de mai mulți oameni dintr-o motivație greșită decât de oameni care să-i se închine Lui, decât de oameni care să îl aibă pe El ca și Domn. Și vei spune, da, dar noi nu
îl căutăm pe El acum ca să-L omorâm. Și sunt convins de lucrul acesta. Dar aș vrea să ne uităm și să ne medităm, sincer, să medităm la viața noastră. De ce îl caut eu pe Hristos Domnul? Nu cumva îl cauți că ai o problemă și te-ai dus la doctor și ți-a spus că ai probleme de sănătate și trebuie să iei medicamente mai multe decât mâncare în fiecare zi. Nu cumva ai nevoie de Hristos Domnul ca un doctor al vieții? Să-L cauți doar că te doare spatele și doctorii ți-au spus numai Dumnezeu te mai poate salva și atunci să zici, Doamne, Tu ești medicul suprem, hai și vindecă-mă. Nu este rău să spui lucrul acesta, dar dacă ăsta este scopul în sine, să-L caut pe Hristos ca pe un doctor, e o problemă și îl caut dintr-o motivație greșită. Îl caut cumva că mi-a spus șeful că mă dă afară și am somaj și mic somaj, numai 300 de euro. Și acum, Doamne, am o problemă financiară și am nevoie financiară acum. Îl cauți cumva din perspectiva unui om care știe că Domnul poate să-ți rezolve problema cu finanțele. Adică El ți-a promis că îți va purta de grijă și îți va da hrană. Să-L cauți doar pentru atât. Să-L cauți din diferite lucruri care au de-a face doar cu pământul acesta. Ne spune Scriptura despre 10 leproși care s-au întâlnit cu Domnul Isus. Toți cei 10 erau vindecați, au fost vindecați. Toți L-au căutat pentru o problemă materială. Le cădea carnea de pe ei. Asta era problema lor. Aveau lepră. Dar unul din ei, când s-a văzut vindecat, a zis, pentru mine nu e suficient să-L caut pe Hristos Domnul doar că am avut lepră. Eu vreau ceva mai mult. Eu vreau ca omul acesta care mi-a vindecat lepra să-mi vindece și lepra inimii. Eu am o problemă mai mare decât faptul că îmi cade carnea și că într-o zi boala aceasta mă va trimite în mormânt. Eu am o problemă mai mare care se numește păcat și dacă lepra mă trimite în mormânt, păcatul mă va trimite într-o zi în iad. Asta e problema mea. Să ai sărbători ratate, caută-L pe Hristos dintr-o motivație greșită. Chiar nu să nu te intereseze de El, să-L cauți doar că ai nevoie de diferite lucruri din punct de vedere omenesc și vei avea sărbători ratate garantat. Domnul Iisus vrea să-L căutăm nu doar ca mântuitor. Și asta, El nu vrea să-L căutăm doar, Doamne, iartă-mi păcatele și atât. Și ce spune Toma când îi se arată Domnul Iisus în săptămâna următoare după ce a înviat? Spune, Domnul meu și Dumnezeul meu. Hristos Domnul vrea să-L cauți ca El să fie stăpânul vieții. El nu vrea să-L cauți ca El să fie un accesoriu din când în când al vieții. Când ai nevoie de o problemă, să apelezi la El. Îmi Doamne, Tu vezi de treaba Ta și te mai chem eu săptămâna viitoare. Dacă cumva mai am un necaz. Spunea cineva că uneori, la mulți oameni le place să privească la Dumnezeu exact cum privesc piloții de avioane la parașute și la sistemul de siguranță. Vor ca întotdeauna să fie acolo și de fiecare dată speră să n-aibă nevoie de ele. Adică, Doamne, Tu să fii cumva, să Te am. Dacă cumva voi avea nevoie de Tine, ridic mâna sus, ca și la un restaurant, și Tu vii și mă servești ca un chelner. Și în cazul în care mai am nevoie vreodată, Te mai caut, dacă nu, lasă-mă în pace. Hristos Domnul nu vrea să-L căutăm așa. El zice, eu vreau să fiu Domnul vieții voastre. Eu vreau să vă conduc în fiecare zi. Eu vreau să vă dau lucrurile de care aveți nevoie, dar nu astea să fie un scop în sine, ci astea să fie ca o consecință a faptului că eu sunt Domnul vostru. Nu este rău ca Dumnezeu să-ți vindece și să-ți dorești ca El să-ți vindece problemele ce le ai din punct de vedere omenesc. Dar astea nu trebuie să fie un scop în sine. Scopul primordial trebuie să fie, Doamne, Tu trebuie să stăpânești viața mea. Asta este ceea ce mă interesează. Și știu că celelalte lucruri vor veni pe deasupra. Ce folos au avut ceilalți 9 leproși că au plecat vindecați și n-au mai avut probleme cu lepra niciodată în viața lor? Și peste câțiva ani au avut probleme cu păcatul în viața lor care i-au dus în iad. Ce folos că o să-ți meargă bine în această lume? Și dincolo, ce va fi? Domnul vrea să-L căutăm, să nu avem sărbători ratate.
să-L căutăm ca să fie Domn în viața noastră. Asta să fie preocuparea noastră în fiecare zi. Spuneam un lucru sâmbătă tinerilor. Un lucru care îl spun și acum. Chiar dacă eu să mai aud încă o dată lucrul acesta, nu să le prindă rău. Unul din ei nici n-au fost, unii care au fost nici n-au fost atenți. Poate să aud acum. S-a întâlnit Domnul Iisus cu Petru, după ce Petru se lepădase de el. Și nu l-a luat Domnul Iisus pe Petru după cap și a zis: hai să-ți mai explic o dată cum stă treaba cu doctrina despre nu știu ce. Nu l-a luat după cap și se spune: mă, Petre, nu te-am învățat eu pe tine, mă, grămadă de doctrine, acum ți-am spus despre nu știu ce lucruri extraordinare, de... ți-am umplut capul cu tot felul de teorii, ce ai făcut tu. Nu l-a luat Domnul Iisus să mai țină cu el în colecție de studiu biblic. L-a luat Domnul Iisus și l-a întrebat un singur lucru: Petre, tu mă iubești pe mine? Domnul Iisus nu este interesat atât de mult de lucrurile pe care le faci tu și le fac eu atâta vreme cât nu poți să-i răspunzi afirmativ la întrebarea: mă iubești tu pe mine? Adică trebuie să dai, să aduni dopuri pentru nu știu ce cauză nobilă, trebuie să faci lucrul ăsta, trebuie să dai bani cu iscere, trebuie să vii la adunare, trebuie să slujești, să predici, să cânți, să ajuți, trebuie să faci toate lucrurile acestea. Dar spune Domnul Iisus, dincolo de toate lucrurile acestea, eu vreau să fiu sigur că tu mă iubești pe mine. Și nu ai doar o religie, tu ai o relație cu mine. Și atunci când tu mă iubești pe mine, tu faci toate celelalte lucruri. Nu vreau ca să crezi că urmarea mea, Petre, înseamnă doar o restricție. Sau a nu face una și a face alta. Urmarea mea înseamnă să mă iubești în fiecare zi. Spune Scriptura, cum poți să spui că mă iubești? Dacă atunci când te uiți în ochii Domnului Iisus, dacă te-ar întreba în seara aceasta și ar fi aici, în mod fizic, noi credem că este în mod spiritual prezent în mijlocul nostru, dar să fie în mod fizic prezent în mijlocul nostru, să te întrebe personal: Mărie, Ion, Gheorghe, Vasile sau cum te cheamă, mă iubești tu pe mine? Ai putea să te uiți în ochii Domnului Iisus și să spui: da, Doamne, te iubesc, gândindu-te că iubirea lui Hristos înseamnă și iubirea aproapelui. Poți să spui: da, Doamne, te iubesc, pentru că eu n-am nimic cu nimeni și eu pot să-mi iubesc și pe aceia care nu chiar îmi sunt pe plac și parcă uneori bagă bețe în roate oamenii ăștia și în loc să mă încurajeze îmi pun piedică. Poți să-i spui: da, Doamne, te iubesc, gândindu-te că nu ai resentimente față de nimeni. Nu mai spuneți că mă iubiți pe mine, pe care nu-L vezi pe Dumnezeu, și pe fratele pe care îl vezi, nu-L poți iubi. Să ai sărbători binecuvântate, să ai sărbători cum vrea Dumnezeu să le ai, căutându-L pe El ca Domn al vieții și răspunzând afirmativ la întrebarea: da, Doamne, te iubesc. Mă rog ca Domnul să ne ajute pe fiecare dintre noi la lucrul acesta. Amin.